Doamnelor și domnilor, permiteți-mi să vă prezint mașina second-hand preferată a românilor din anii 2030, Passat B9. Pentru că da, aici am ajuns la a noua generație a vestitului model atât de adorat de publicul român. Mașina aceasta pe care o conduc eu este 48.000 de euro cu TVA inclus. Dar întrebarea este, merită acum? Va merita peste 5, 7, 10, 15 ani când o vei cumpăra tu? Sau vom afla asta astăzi? Autovid.ro a lansat o nouă platformă pentru cumpărarea de mașini noi de la importatori și dealeri oficiali. Mecanismul e simplu și la îndemână. Practic, ceri oferta de pe telefon și ești sunat în cel mai scurt timp pentru programarea unui test drive. Înainte să vorbim despre noul Passat, aș vrea să vă rog un singur lucru. Dacă aveți nevoie de ceva printat 3D, avem și noi un prieten al canalului E-Blog Auto care face astfel de lucruri, cum este acest breloc pe care tocmai l-am pus la Passat. Foarte frumos făcut aici cu E-Blog Auto, printat 3D, după cum vă spuneam, și pictat în culorile noastre. O să aveți aici Instagramul lui, de asemenea o să aveți și un link în descrierea acestui clip. Dacă aveți nevoie de ceva mărunțișuri din acestea mici, interesante, drăguțe, printate 3D, vă rog, dați un mesaj și eu și el vă vom fi recunoscători. Revenim la Passat B9. Cea mai mare noutate la Passat B9 este că de acum înainte îl poți cumpăra doar brec și doar automat. Gata, s-a încheiat cu Passatul berlină, s-a încheiat cu Passatul cu cutie manuală în 6 rapoarte sau chiar în 5 rapoarte, depinde. Gata, de acum înainte, Passatul pe care tu ți-l cumperi, fie că este benzină, fie că este diesel, fie că este mild hybrid, fie că este un viitor plug-in hybrid, fie că este orice vrei tu să fie, este automat. În cazul de față, mașina pe care o conduc eu are DSG-ul în 7 rapoarte și un 2.0 TDI sub capotă. Bătrânul 2.0 TDI. Hai să începem cu acest motor. Pe numele său EA288 Evo. Foarte important acest Evo, pentru că acesta este un bătrân 2.0 diesel, cum îmi place mie să-l alint, dar nu e chiar așa bătrân. Bătrânul acesta are niște trucuri în mânecă, pentru că știm cu toții, un diesel în 2024 trebuie să se supună unor norme de poluare foarte, foarte stricte. Și acest EA288 o face și o face cu brio. Pentru a-și atinge ținta de noxe, acest propulsor utilizează un catalizator, 2 DPF-uri și 2 injectoare de AdBlue. Deci, să zicem că vrei să cumperi mașina aceasta la mâna a doua după 7 ani. Are 150.000, 170.000, 200 de kilometri. Dacă acești kilometri au fost făcuți în Germania pe autostrăzi sau în Olanda sau într-o țară cu apă caldă care are multe autostrăzi, atunci nu-ți face griji, pentru că este un sistem care, să zicem așa, se curăță atunci când mașina merge la viteză constantă. Dar dacă vrei să cumperi mașina aceasta și a făcut 150.000 de kilometri, mai mult în mediul urban, într-un mediu urban, să zicem așa, ca Bucureștiul, unde mergi bară la bară, unde este enervant, unde dieselul nu are timp să respire așa motorul diesel, atunci s-ar putea să fii nevoit să ai un pic grijă și să te uiți un pic și la DPF-uri. Unul dintre filtrele DPF este pus fix lângă motor pentru a se încălzi mai repede și pentru a fi cât mai eficient atunci când filtrează noxele, iar al doilea filtru DPF este pus sub mașină ca parte a galeriei de evacuare. Deci trebuie să te uiți un pic la ambele că nu sunt înfundate. În principiu, totul ar trebui să fie ok. Și încă o chestie, să vezi că și ambele injectoare AdBlue, pentru că din nou se injectează AdBlue și în cel de lângă motor și în DPF-ul de sub mașină, trebuie să te asiguri că și ambele injectoare funcționează cum trebuie, pentru că mașinile acestea, n-am auzit până acum să se strice, evident sunt mașini noi, dar cred eu că în viitor, dacă aceste sisteme se vor înfunda, dacă injectoarele AdBlue nu vor funcționa, s-ar putea fie să ai nevoie de o anulare la vericu, fie să ai nevoie de niște bani scoși din buzunar ca să întreții tot acest propulsor, care din nou este mult mai curat decât te aștepți pentru un diesel. Lăsând la o parte că acesta este unul dintre cele mai curate dieseluri făcute vreodată de mâna omului, nu glumesc, mașina aceasta are și un consum excelent. Vă spun sincer, pe autostradă, pentru că acum suntem în zona Piteștiului, în zona județului Argeș, pe autostradă, la 140 la oră, consumul era de, 6,5, iar în oraș, în București, da, trafic nasol, tot ce trebuie,
nu știu, 7 maxim, ceva de genul acesta. Acum, după acest consum mixt, să zicem, uite, iată, după 240 de kilometri, dintre care aș spune eu cam 100 au fost făcuți în oraș, restul au fost făcuți în afara orașului, acum mașina îmi indică un consum de 6,7. Oricum, și dacă reușești 7 în oraș, tot mi se pare excelent, pentru că mașina aceasta are o tonă 700, să nu uităm. Mașina aceasta are 4,9 metri lungime, deci vă dați seama, 4,9 metri, o tonă 700, nu e, să zic așa, un Passat ușor, cu siguranță. Este o mașină, la fel ca toate în zilele noastre, cu greutate, ca să zic așa. Și acum aș vrea puțin să închid gurile rele care au început să sporovăiască atunci când a apărut acest EA288 Evo, că mama, au gâtuit motorul ăla, ce i-au făcut, e vai de el, nu mai merge, consumă, nu mai trage, e vai de... Ok, bun, 0-109 secunde, cuplu 360 Nm cuplu în cazul de față, 150 de cai putere, atât dezvoltă unitatea pe care o avem noi, dar există și un 2.0 diesel mai puternic. În același timp, DSG-ul acesta, pentru că este o cutie deșteaptă cu 7 rapoarte, știe foarte bine în ce treaptă să fie atunci când tu vrei să faci o depășire mai, să zic așa, cum am făcut noi acum pe dealul negru. Modul sport se face ușor de aici, pentru că aici este selectorul de viteze. Ai făcut așa, ești în sport, ai făcut așa, ești înapoi în drive. După ce ai făcut acest lucru, poți să apeși pe accelerație și mașina răspunde și mai repede. Nu mai ai acel lag la pedală, ca să zic așa, se elimină o bună parte a acelui lag. În continuare are un consum excelent și în continuare să nu uităm că mașina are o tonă 700 și 4,9 metri lungime. Deci, gurile rele care spuneau că motorul ăsta a fost gâtuit, nu mi se pare că este așa. Viteza maximă a acestei mașini 223 de km pe oră. Nu cred că o va atinge cineva în România, sau dacă o va atinge, probabil că va ajunge la segmentul meu de știri. Dacă nu știți, abonați-vă la eBlog Auto, o să vedeți în fiecare zi câte un clip scurt, un YouTube short cu ceva știri, noutăți din lumea auto. E probabil că dacă cineva atinge viteza maximă a acestei mașini, îl va prinde poliția și eu voi da știrea mai departe. Dar mai are o chestie interesantă mașina aceasta. Pentru o mașină atât de mare, pentru un model atât de mare, pentru o barcă din asta de familie, mi se pare că manevrabilitatea nu e rea deloc. Și nu vreți că spun asta, dar weekendul trecut am avut la test ID7-le, care ID7-le este Passatul break electric, așa i-am spune noi, aceleași dimensiuni, doar că mașină electrică. Propulsie, un pic mai mulți cai putere, dar o baterie grea care se află în podeaua mașinii. În cazul de față, nu. Mașina aceasta este cu 300 de kg mai ușoară, pentru că ID7 are circa 2 tone, asta are o tonă 700. Care-i treaba în viraje? Nu mă înțelegeți greșit. Passatul acesta break nu este o mașină sportivă. P9 nu este o mașină sportivă, dar este o mașină care, așa cum o avem noi echipată, poate să stea într-un viraj chiar și atunci când are ruliu, fără să simți, să zic așa, fără să te simți în nesiguranță. Direcția e un pic mai rapidă decât mă așteptam. Această coloană care, pe măsură ce tu mergi mai repede, parcă se și întărește puțin, răspunde un pic mai agil, te susține în condusul tău sportiv, unul la mână, și doi la mână, mașina comunică cu tine prin anvelope. Într-adevăr, ce avem noi acum pe mașină nu sunt niște anvelope ultra sportive, ea nu este făcută per total pentru așa ceva, dar ai ruliu, stai într-un viraj, ai ruliu, stai acolo pironit într-un viraj și mai ai încă, de la acel moment maxim al ruliului, mai ai încă 10-20% de ruliu până când să intri în subvirare. Adică mașina are un comportament de siguranță, ca să zic așa, chiar dacă tu conduci ca un nebun și o împingi la niște limite la care, hai să fim serioși, Passatul nu a fost vreodată gândit să fie împins. La 48.000 de euro, mașina aceasta este extrem de bine echipată. Știu, sunt o mulțime de bani, dar este foarte bine echipată. Mașina aceasta are scaune față, încălzite, ventilate și cu masaj, ceea ce mi-amintește, am uitat să-mi pornesc masajul. Gata, acum l-am pornit. În același timp, ai o grămadă de chestii mici și deștepte care se află prin habitaclu. De exemplu, telefonul meu stă aici, prins de această acoperitoare a consolei centrale. Această acoperitoare a consolei centrale care are două jumătăți, așa, ca să se închidă complet, ca să se acopere complet. Dacă pui telefonul în partea de jos, poți să-l blochezi ușor cu această a doua jumătate și telefonul tău stă fix acolo. Mi se pare foarte tare chestia aceasta, mic, dar deștept. De asemenea, există un USB-C aici sus.
o mufă USB-C. Oare de ce credeți că au pus-o acolo? Pentru că mulți posesori de Passat și mulți posesori de mașini din zilele noastre aleg să utilizeze și o cameră de bord. Așa că tu îți cumperi frumos aici o cameră de bord, o lipești în spatele oglinzii și ca să nu stai cu un cablu din acela urât pe care să-l tragi până în jos aici direct așa, ai un USB-C pus acolo sus. Chestii mici, dar inteligente, care aș fi zis eu că până acum din grupul VAG erau specifice celor de la Skoda. Dar iată că și Passat fură câte puțin așa. Așa, apropo de asta, dacă vrei în continuare un Passat sedan, pentru că tu așa vrei Passat sedan, du-te la Skoda, că ei încă mai vând Superbul. Berlin. O altă chestie uimitoare în mașina asta pe care am observat-o imediat cum m-am urcat, finisajele, materialele, tot pe ce pui mâna, vă garantez, n-ar face de rușine o mașină cu 4 cerculețe în față, pe grilă. Interiorul acesta este foarte bine pus la punct. În fața ta există un instrumentar digital foarte ușor de controlat, care se mișcă foarte repede. Pe volan ai butoane normale pe care apeși, butoane pe care apăs, nu trebuie să mă uit la ele. Știu că am apăsat butonul ăla, pot să mă uit în partea asta și să apăs butonul ăsta, dar mai bine mă uit în față că vin mașini. Butoane, ei, fără suprafețe capacitive sau alte nebunii. Mulțumim Volkswagen, suntem de 7000 de ori mai mulțumiți de acest lucru. Pot să-mi pun acolo navigația cum am eu acum, sau pot să-mi pun diferite alte ceasuri, e foarte ușor de personalizat. Mi-ar plăcea că la un moment dat, de exemplu, noi acum avem Android Auto aici pe consola centrală, am eu telefonul conectat la mașină. Mi-ar plăcea că la un moment dat să văd Android Auto transportat aici în fața mea. Din păcate nu pot, eu am harta acolo, dar este harta mașinii, nu este harta Android Auto, ca să zic așa. În același timp, aici pe mijloc, că tot am vorbit despre acest ecran foarte mare, foarte ușor de folosit, super la îndemână. Îmi place că răspunde extrem de bine acest sistem. Ce să mai, e exact cum trebuie. Ai niște scurtături puse aici. De exemplu, eu mi-am pus oglinda care se pliază atunci când pui mașina în marș arier, auto hold-ul pe care uneori nu vreau să-l am activ, oglinzile care se pliază atunci când blochezi mașina, o grămadă de funcții din astea rapide. Poți să pui aici niște scurtături să le ai la îndemână. Îmi place mult treaba asta, pentru că tot sistemul ăsta de infotainment, care este într-adevăr mare, e greu, așa, ai o grămadă de chestii pe care poți să le faci, poți să-ți faci scurtături la chestiile pe care le folosești mai des și atunci acele funcții îți vor fi disponibile la 2 apăsări, nu la 5 apăsări de touchscreen. În același timp, vă recunosc, aș prefera să am un control de climatizare clasic cu butoane, pentru că aceste suprafețe tactile nu-mi plac în continuare. Da, sunt iluminate, în sfârșit sunt iluminate. Partea mai puțin plăcută e că, de exemplu, astăzi și eu și colegul meu care filmează acum, încercam amândoi fiecare să-și pună temperatura pe care o voia. El, pentru că evident avem climă pe 2 zone. El voia să-și pună o temperatură, eu pe o temperatură. Și aici o chestie de care slide-uiești stânga-dreapta și setezi temperatura. Da, așa funcționează acest sistem. Dacă eu fac asta și el face asta, această suprafață tactilă nu poate înregistra 2 apăsări în același timp. Adică ori setez doar eu temperatura, ori doar el, nu amândoi în același timp. Și atunci, de ce mai pui această suprafață tactilă? Mai bine punem 2 butoane pe care pot eu să le învârt separat, eu și pasagerul meu, și atunci fiecare își setează temperatura în același timp, cât vrea, cum vrea, mult mai ușor. Pe bancheta spate, spațiul e obscen, este foarte mult spațiu acolo, n-ai ce face, și copiii, și familia, nu contează. O grămadă de spațiu pe bancheta spate. Portbagajul, 690 de litri spațiu de stocare. De asemenea, obscen de mult spațiu. Acoperitoarea aceea, prelata aceea care se află la portbagaj, se trage automat înapoi atunci când apeși pe buton pentru a ridica haionul. Și evident atunci când apeși pe buton pentru a coborî haionul, acea acoperitoare acoperă portbagajul ca nimeni să nu vadă ce ai tu acolo. Poți dezactiva această funcție, evident, dacă ai declarat chestii mai înalte, dar e tare că ai funcția aceasta disponibilă. O grămadă de chestii deștepte. Evident, mașina are camere 360, senzori peste tot, toate sistemele de siguranță pe care ți le-ai putea dori. Se conduce singură pe autostradă, poate să-și țină, să vireze, pentru că evident virajele pe autostradă nu sunt atât de multe și de acute cum sunt în localitate sau mai știu eu ce. Este o mașină din zilele noastre fără doar și poate. Frâna de staționare este la degețel la buton, adică este o frână electrică.
deși auziți 2.0 diesel DSG și noi suntem învățați cu această tehnologie învechită sau să o numim învechită, aceasta nu este o mașină învechită, în niciun caz. Iluminatul acesta ambiental e foarte frumos și se potrivește, noaptea culorile se potrivesc foarte frumos cu mediul înconjurător, cu habitaclul. Totul este cu măsură în acest habitacul. Cred că ăsta e cel mai mare compliment pe care pot să-l fac. Aici, în față, pe consola centrală, ai un wireless charging pad și două USB-C-uri. La fel și cei de acolo au mufe pentru a-și încărca telefoanele cei din spate. Totul e cu măsură și foarte bine gândit. Nu ca la alte produse Volkswagen care pun o grămadă de chestii numai să-ți ia ochii, care nu par foarte bine gândite, ci numai așa ca să justifice un preț mare. Spuneți-mi, vă rog, cum vi se pare designul acestei mașini? Pentru că mi se pare că în această culoare mașina asta este foarte frumoasă. Este un break elegant. Nu știu cum să zic. Nu e un break din acela, cum zic eu, de cărat cartofi cu el sau mai știu eu ce. E un break elegant, e un break frumos. Sunt de nebun? Spuneți-mi în comentarii. Suspensia, vă spuneam că știe să stea în viraje, dar în același timp, când ești în oraș, asta mi se pare foarte interesant, absorbe foarte bine vibrațiile. Extrem de puține vibrații se transmit în habitaclu. Poate doar să fie foarte bruște, nu știu, când îți cade roata brusc într-o groapă din aceea de pe banda 1, unde s-a strâns apă și groapa are, nu știu, 30 de centimetri sau mai știu eu ce, și tu treci pe acolo cu 50 la oră. Adică o groapă de asta ți-ar îndoi janta, da? Poate doar atunci să auzi ceva, dar în principal gropile normale, de nivelările normale din București, cu care ne-am învățat, nu că asta ar fi normalitatea, dar cu care ne-am învățat, foarte confortabilă mașina. Exact ce te aștepți. Și aici există AIDA, acel asistent virtual care uneori e de folos, alteori nu prea e de folos, dar pentru a utiliza AIDA trebuie să știi limba engleză, pentru că AIDA nu e disponibilă în limba română. De aceea, din punctul meu de vedere, tot timpul când producătorii spun nu, v-am luat butoanele, dar v-am lăsat controle vocale. Dar dacă eu nu știu limba engleză, de ce? Nu, lasă-mi acolo controlele, că pentru controle nu trebuie să știu nicio limbă, trebuie numai să știu să apăs, atâta. Ia uite, e limbaj internațional. Și pentru că acum suntem pe un drum un pic mai virajat, cu suișuri, cu coborâșuri, un drum care, să zicem așa, solicită un pic mai mult o mașină, vreau să vă arăt cam ce știe să facă Passatul, pentru că sunt sigur că vor fi unii dintre voi care vor vrea să și conducă un pic mai, nu neapărat agresiv, sportiv, să zicem, da? Punem aici mașina în modul sport, vă arătam doar învârți încă o dată de acest selector de viteze și iată, acum avem 50 la oră, da? Cu un pic de pedală, de accelerație, ajungem repede la 70, acum suntem pe coborâre, în ciuda faptului că mașina, vă spuneam, are o masă considerabilă și acum practic nu poți cumpăra altfel decât așa. Vreau doar să vă spun că pe aceste viraje, iată, care au și schimbări de altitudine și curbe, de fapt viraje care sunt și ele la unghi, nu sunt, asfaltul nu este perfect drept, există denivelări pe aici, pe acolo, asta a fost una mai mare. Drumul nu este neapărat foarte curat, există într-adevăr, adică e asfalt în mare parte, dar sunt și porțiuni cu un pic de nisip pe deasupra. În ciuda acestor lucruri, vreau să vă spun că mașina aceasta se comportă exemplar. Și dacă îi dăm așa o talpă de la 70, deja aveam 100 și oricum frânele m-au ținut foarte bine, pentru că nu mai aveam unde să mă duc. Vă zic sincer, modul în care acest Passat, ținuta de drum a acestui Passat, atunci când îl forțezi într-un astfel de mediu unde, vă zic sincer, mai degrabă ai venit cu un GTI decât cu un Passat, în ciuda acestui lucru, mașina aceasta stă exemplar pe asfalt. Și tocmai de aceea cred că peste 10, 7 ani, 15 ani, când vrei tu, când ai tu bani să cumperi mașina asta, care acum e aproape 50.000 de euro, și să ne înțelegem, la banii ăștia, cred că poți să-ți iei un Touareg. Nu știu sigur cât mai e un Touareg în zilele noastre, dar cred că pe la 50.000 de euro aproape că reușești să iei un Touareg. Deci mulți cred că ar opta pentru așa ceva. Dar în același timp Touareg-ul vine cu suspensie pneumatică, care și aia în timp are micile ei probleme. Aici n-ai această discuție, asta e o suspensie convențională. Dacă ar fi banii mei și aș vrea o mașină de familie, eu cred că tot Passatul aș alege. Recunosc, eu sunt subiectiv, mie îmi plac brecurile. La 15.000 de euro, în 12 ani sau când va ajunge mașina aceasta la acest preț, cred că o să fie excelentă. Mai ales având în vedere calitatea de interior de Audi, pentru că așa e, vă zic, așa e, ținuta aceasta de drum excelentă și
mai presus de toate practicitatea, spațiul, care acestea îți permit să pui în spate 2 copii, pot chiar 3, să pui în portbagaj toate bagajele și să mergi unde vrei tu, pe orice fel de drumuri. Știind că atunci când ești pe autostradă, insonorizarea este excelentă, știind că atunci când vezi drumuri virajate, mașina are o ținută bună, știind că atunci când vrei să faci o depășire pe un drum, nu știu, din acesta european sau comunal sau județean, poți să faci și asta atunci când pui mașina în sport și bagi piciorul un pic mai tare în accelerație, știind că vei avea un consum foarte bun până când ajungi la destinație. Vă spun sincer, când am luat mașina mea arăta autonomie 850 de kilometri, dar eu cred că poate și mai mult. Eu cred că mașina aceasta, condusă cu cap la drum întins, face 1000 de kilometri cu un plin. Bun, spuneți-mi ce părere aveți despre noul Passat. Nu mă așteptam să-mi placă atât de mult. Poate că îmbătrânesc, spuneți-mi voi, dar mie îmi place mașina aceasta. Ziceți-mi în comentarii dacă aveți fost alte Passaturi. Spuneți-mi cum v-au servit acelea. Rămâneți pe eBlog Auto și aștept părerile voastre în comentarii. La revedere!